În primul rând, arată fabulos. N-ai ce să mai zici, sincer. Te-ai lăsat fără cuvinte. Ăsta e Bangkokul văzut de la etajul 29. Și din duș poți să te vezi vorba aceea cu cumotrul, cu colegul de apartament. Hai că am dat și pe wide, uite cum se vede. Așa arată orașul de sus și întotdeauna mi-a plăcut treaba asta, să poți să vezi perspectiva din toate direcțiile. Autostrada care practic tranzitează centrul orașului, deasupra trenul rapid. Acesta a fost Grab-ul, ne distrează că este așa roz, e chiar simpatic. Și acesta este hotelul, să vedem cum se prezintă. E cu multă sticlă, e cu totul altceva față de ceea ce aveam în mediul outside the city, ca să zicem așa. Am ajuns la celălalt hotel, ne-am cazat, la ora 2 va fi camera disponibilă, însă până atunci am zis să vedem puțin împrejurimile. Și evident că am venit prima oară să vedem cum arată piscina. Nice. Nicey. Din articul, da, mai avem ceva până sus. 30 și câte? 38 de etaje. Aici suntem abia la 11. Este pe Infinity, exact. Drăguț, drăguț, cu copaci pe aici, cu vegetație. Foarte faină treaba. Și pe aici dai așa la Infinity să te uiți în zale. Oi, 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 oi. Deci arată rău. Da, nu ne plăcea view-ul de dincolo, dar parcă nici aici nu-i prea rău, chiar mai bine. Și partea drăguță este că la ultimul etaj este un rooftop pe care suntem și acolo curios să vedem cum arată, să-l vizităm. Pustiu, liniște și pace. Ar trebui să spunem și cât au fost costurile aici, pentru că nouă ne place să fim transparenți. Am făcut rezervarea de dimineață, pentru că am văzut că e mai bine să faci rezervarea în aceeași zi, să iei așa cumva last minute. O să vă lăsăm linkul în descriere de booking. Noi am luat la 35 de euro, am găsit în această dimineață, ceea ce sperăm și vă dorim și vouă, poate prindeți chiar la un preț mai jos. Deci este, ca să spun așa mai simplu, cel mai scump hotel la care ne-am cazat până acum. Am zis să ne răsfățăm puțin înainte de a pleca din Bangkok înspre Vietnam și să avem așa un aftertaste frumos despre Bangkok, unde ne place tare mult, dar ne place să și vedem locurile acestea de sus, pentru că până la urmă urmei aici este și frumusețea orașului. De vorbeam acum cu Yasmin că la 35 de euro pe noapte a avut așa un moment de conștientizare foarte fain. Nu vreau să stricăm brandul național, dar dacă te duci la Sinaia, la Mamaia, la Balamuk, la Tavor, unde te duce cu 35 de euro pe noapte, primești ceva super basic. Uitați-vă aici ce se întâmplă. Și muzica și totul, și vibe-ul, da, și autostrada aia se vede încolo. Adică e o priveliște faină a orașului de aici, de la piscină, și imaginați-vă încă o dată că suntem la jumătatea hotelului. Sunt foarte curios cum se va vedea de acolo de sus toată treaba. Da. Frumos, frumos de tot. V-am spus, lăsăm linkul în descriere dacă ajungeți în zonă. Noi am căutat în destul de multe opțiuni pe care le-am găsit pe booking la momentul acesta. Și v-am zis, fix azi dimineață ne-am pus ceasul la 6:30. Ne-am trezit de la prima oră cu ochii direct în telefoane la 6:30 de dimineață. Ne-am uitat la tot ce însemna oferte last minute și evident că am găsit această variantă. Trebuie să vă jucați destul de mult, să vedeți cât costă pe zi, cât costă pe 2, pe 4. Uneori prețurile poate să difere, uneori am găsit variante în care luni pe o noapte era mai ieftin decât dacă luai pe 4 nopți, deși erau consecutive și am rezolvat prin a face cazarea. Români suntem, n-am adaptat în fiecare noapte câte o rezervare decât una unitară și așa mai departe. Deci, întotdeauna, dacă aveți întrebări sau vreți recomandări pe chestii de genul ăsta, nu uitați să abuzați, cum îmi place mie să spun, secțiunea de comentarii și să ne sfătuim cum utilizăm sistemele în avantajul nostru. S-au înfundat urechile cu mâncărul distrus ăsta.
Ai mai fost așa sus? Yeah. Hello. Pare că am. De la 38 am ajuns. Oi. Mamă, de aici. Trebuie să ai 60, baby. Hai, de capul meu cum se vede. Wow. Impresionant. Așa arată orașul de sus și mie întotdeauna mi-a plăcut treaba asta, să poți să vezi perspectiva din toate direcțiile și se pare fabulos cât de frumos se vede. Uitați-vă ce oraș, cât de mare poate fi, cât de întins este acest Bangkok. Nu putem să comparăm, dar uitându-te așa în zare, Bucureștiul mi se pare minuscul, mi se pare... Mă rog, nu vreau să spun mai multe, numai că odată ce începi să călătorești și să ai alte perspective și să vezi mai multe lucruri, începi să-ți dai seama și cât de frumoasă este viața și totuși cât de diversă este în funcție de locul în care te afli. Super frumos. Ne-am decis că până va fi camera gata, deja se poate face destul de târziu și este decât să nu pierdem toată ziua, o să luăm trenul acesta rapid care circulă pe deasupra orașului, abia aștept să văd cum o să fie. Acum cumpărăm biletele și mergem la o piață locală care am înțeles că se termină la ora 6. Și de aceea am zis, decât să pierdem toată ziua să ne pară rău, mai bine să mergem acum repejor și după aceea ocupăm camera. Pa, ce sens zic eu? Iasmin vorbește aici, să vedem ce bilet trebuie să luăm. Distanța e destul de mare. 44 de persoană? Da. E ceva cost. De-aia gândește de dacă luăm taxiul sau altceva. Și de ce zic asta, e distanță cam din București înspre Ploiești unde mergem acum, e ceva de mers. Hai să vedem cum o să meargă treaba, o să dau drumul și la un timer, să văd cam cât facem de aici până acolo. Google Maps ne-a zis că facem undeva la 49 de minute, să vedem dacă ne încadrăm acest timing. Ne-am luat și permisul de acces în tren, ne-am luat și neapărat umbreluța de la cazare, pentru că ieri ne-a prăpădit un pic pe ploaie seara. Acum am zis să fim pregătiți astăzi. Frumos, am plătit, am intrat. Totul pare ca fiind super civilizat. Uite, ne-a făcut doamna semn că sus. Ne-a arătat doamna că pe aici. Stai că mai fac așa ea. Nu ne-am mai văzut, dar pe aici e. Uitați ce înseamnă infrastructură, oameni buni. 4 benzi de auto de șosea pe aici și noi acum urcăm și mai sus pentru a ajunge la un tren care circulă prin mijlocul orașului. Ce să mai zicem de așa ceva? Unde s-a mai pomenit în lumea asta, cel puțin în București, de cât timp dorim și noi să avem o infrastructură? Ia uitați-vă cum vine. Ia uite, Iasmin, e bun ăsta de vine? Ăsta, ia uite cum vine. Trenul pe deasupra. Ce să mai zicem? Au și sticlă în aceasta de protecție, să nu se arunce sau să nu cadă cineva pe șină. Condiții de 5 stele, vă frate, ce aici. Incredibil. Ia, hai să vedem și cum e înăuntru. Ia. Hai că mai nerăbdător ca un copil.
Ok. Înăuntru arată la fel ca la un metro normal. Hai să căutăm vreo niște locuri, că noi avem ceva de mers. 5 stații. A, 5 doar? Da. Ok. Muzică. După schimbăm. Muzică. Nu sunt cerșetori, nu văd urmă de chestii de genul ăsta. Nu mai sunt? Ei, vezi cine circulă cu metrou? Eu sunt cântăreți în metrou. Cântăreți, ei, nu sunt cerșetori. Așa. Ce mai pot să remarc, că dacă locul pentru bătrâni este acolo rezervat, nu este ocupat. Și ia să vedem cum e pe geam. E o plasă din asta, nu prea se vede clar, ca să protejeze pentru căldură. Dar uitați-vă unde sunt copacii, mergem pe deasupra orașului. Direct SF. Până aici ne-am mișcat super repede, bine, poate și pentru că am fost foarte captivați de treaba asta cu trenul pe deasupra orașului. Dar nici n-am simțit când am ajuns în cealaltă parte a orașului. Super bună soluția. Stațiile erau lungi. Pe acolo pe sus trece trenul. Și ne-am mișcat rapid, rapid de tot. Și am ajuns la Chacu Chac Weekend Market. Eu din ce văd așa la prima vedere, cred că pare ceva stil Dragonul Roșu combinat cu și cu mâncare și cu de toate. Ia uzi melodia asta. Hop, hop, hop. Au muzică din asta așa dansantă. Îți vine să te oprești să dansezi. Și da, e ceva interminabil. E China combinată cu Thailanda, dar mafa eu cred că e de China așa în principiu. Vai de câte sunt. Ce e aici? Iasmin, să stai pe lângă că ne pierdem ce e aici. Jdămi. Ceasuri. Acareturi. Purele. Haine. Haine. Adidas. Sandale. Asta sună un pic chinezești, nu ți se pare, sau japonez. Sandale. Merită venit. Chiar cred că găsești aici fix tot ce-ți dorești. Treaba este imensă pe aici. De întinsă, de ce poți găsi. Deja m-a luat vâjeala la cap. M-a luat cu vertij cât te găsim pe aici. Însă fac acest videoclip și cu foarte mare drag, inclusiv pentru cei cărora le place shoppingul, că știu că unii dintre voi sunteți foarte pasionați de acest lucru. De exemplu, o pereche de pantaloni de genul acesta, 100 de bați, adică 14 leuți. Hai să vedem cum arată. Da, simpli. Simpli. Hello, thank you. Arătam niște pantaloni aici la 100. Flori. Decorațiuni interioare. Ia uite ce frumos pentru casă. O grămadă de lucruri. Uite, oamenii ăștia și-au luat o grămadă pentru acasă. Un bagaj întreg. Nu prea am văzut și mă interesează să văd chestii legate de electronice. Să fie... nu știu, poate mai încolo, sunt mai centralizate, cine știe. Ia vezi, Iasmin, asta nu-ți plac? Uite că-ți plac ție topurile astea așa. Mai tricotate, mai... E prea larg, ok. Nu știu exact cum mă pricep. Ai făcut și tu live? Nu, eu sunt pe înregistrare, acum sunt pe record. Ia uite aici esențe, miroase de toate. Iasmin a încercat mai devreme un live pe TikTok, i-a trecut repede. Mai trebuie și Ionita Costel și alți prăpădiți. Din ăștia de aici o să stea pe aici decât să mai vine în țară și după aia hateri la tot pasul. Da, e nebunie ce e acolo. Nu știu. Deci e imens marketul ăsta, de aia să venim de dimineață de la 9. Da, e, uite, coconut ice cream. Ce? Coconut ice cream, uite acolo. Eu știu, nu știu să-ți spun, ia vezi. Iasmin poftește foarte tare la un coconut ice cream. Să vedem exact cum arată, să vedem exact care e treaba. Așa. Adică...
mango stick era 60 și mulțumim. 50, Iasmin? N-a început să plouă, ne protejăm de soare. Uite, cu Iasmin e deja arsă. Eu sunt în soare. E bine? Da, când o ții așa, da. 20 de lei. Ce 20 de lei? Roșu din alea, 30 de lei costă 30 de bați. 30 de lei? 30 de bați, nu-i bine. Uite, filmează ouăle astea, nu trebuie să fie la mare. O ușoare de preferință. Și miroase hamziei. Da. Ai uite câte o ușoare de preferință. E full! E full de ușoare. Cred că aici am ajuns în zona de mâncare. Ia uite, Iasmin, nu se mai termină aici. Te uiți în zare și cât te uiți, e plin de mâncare. Para, para. Ia uite, aici cred că este grill crocodile. Mâncăm niște crocodil. Nu te baci? Mm? Eu cred că poate să fie orice acolo, că nu poți să știi. Lasă, da, îți dă piept de pui, știi, și vrea să mă reacție. Exact, și zice, mamă, e piept de pui, dar tu crezi că e crocodil. Uuu, ce bun! Trebuie făcută hale aici, hai să ieșim de aici. E pe căleală, nu? E diriga aici în față, știe toate prețurile, știe gramajele. Uite, cutiuță cu spectacole, dorești, cutiuță. N-arată rău, că ți-e-ți plac astea. Am putut să rezist și am venit să mai iau cola. Thank you. Mi-am luat o înghețată, n-am luat cola înghețată. Sunt aceste tricouri foarte frumoase. Iasmin și-a găsit într-un final înghețata de cocos. De fapt este aceeași plângă de care am trecut acum o oră, dar s-a decis la ea. Alta mai bună nu s-a găsit. Partea curioasă este că ei aici mănâncă înghețată de cocos cu fasole, cu roșii, cu de toate. Deci că e shawarma. O întreagă nebunie. Hai să vedem cu ce și-a luat Iasmin. Cred că are ceva pe bază de... Ia să vedem. Pe jeleu, pe ce... Jeleuri, cu ce ți-a luat? Nu știu. E bun. Licii. Cred că astea sunt licii. Ok. Vreo 5 cupe de înghețată, cam așa, bun. În primul rând, de cocos. Alune prăjite, ananas confiat și licii, cred. Bun. Hai că arată bine. Da. Ia. Yeah. Ia. Yeah. De bară. Mmm. Mama mea, mama mea, iau gură, iau gură, că n-ai mâncat în viața ta. Ia. Yeah. Mama mea. E super mega, super bună. Sincer, chiar e foarte bună. E super gustoasă. Mm. 5 cupe. Și cât a costat? Practic e 10 bați cupa. Da. Deci 1 leu 40 cupa. Ma. Nici la cremerie nu găsești. La cremerie e 9 lei, cred. Nici nu vreau să mă gândesc. Da, super bun. Și e locul arată curat. De-aia ne-am și oprit aici. Aole, nu felici. E jeleu. Da. Jeleu de? Nu știu. De nimic. Poate o fi jeleu de caracatiță. Da, uite aici. Mamă, uite-te cât de mari sunt bucățele. Oh my god. Treabă bună. I-ai făcut poftă și lui domnul din plan secund. Se gândește și el acum să-și ia. Tipa asta vă găsea la cu fasole. Cred că nu știe ce e. Fasole, cu roșii, cu de toate. Domnul a fost tare drăguț și mi-a și explicat ce e. Da, nu? Super. Din câte am văzut, deci pe partea exterioară v-am arătat cam ce era. Era un pic marfa, să zicem, mai
pretențioasă. Aici în interior, exact Dragonul Roșu, da, o grămadă de magazine, aleiuțe perpendiculare și paralele. Numai că marfa e destul de variată. E variată, după cum vedeți, de la accesorii pentru căței aici, masaj pentru cine dorește să se relaxeze un pic și evident sunt prețuri din acelea super mici aici, nu cele mai mici, cum am avut noi în Nord, dar sunt prețuri bune. Accesorii pentru cadouri. Se cam închide treaba, pentru că știam la ora 6 deja toată treaba e terminată aici. Că mai rămân câteva deschise și după 6, dar nu prea. Nu prea, da. Nu sunt chiar toate închise la ora asta, dar vă recomandăm, dacă puteți, să veniți pe zi, până în ora 2, 1, 2, 3 maxim, da, pentru că atunci aveți cele mai multe șanse de a găsi deschis. Pentru suveniruri aici e o soluție foarte bună să veniți să cumpărați. Uitați ce prețuri avantajoase. Pentru rubedenii și alte cumetrii, un elefanțel, 30 de bați bucata. Adică nu vă... Uite ce frumos este astea, uite cu Buddha. Exact. Uau, câte deci frumoase. Nu vă păcăliți să... Dar e greu, e rămâna să știu. Oho, da, e greu. Și să prinzi sticuri. Deci asta aveam să spun, să nu vă păcăliți să luați marfă din oraș de tip suveniruri, că aici, uitați, la 20 de bați, la 30 de bați, găsiți o tonă, o accesorii, brelocuri și tot felul de nebunii. Aici e locul, veniți, luați, rezolvați problema. Și să știți că am văzut multe accesorii pentru casă, dacă sunt doritori să cumpere de pe aici chestii pentru casă. Aici e locul. Sunt multe lucruri de lemn. Noi uitam mai devreme și pe zona aceasta de, cum îi spune, din împletituri, rogojină style, ca să zic așa. O grămadă am văzut. Ia uite, da, tot din acest secțiunea mirositoare. Mamă, cocoane. Ador astea. Câtă culoare aici? Și uite, primești și din ăsta în care sari. Aha, bă, da. Suport. Nu știu cât e, că mai așa. Păi putem să întrebăm. Nu, că dacă nu e prețul afișat, eu nu iau. Dacă nu e prețul afișat, Iasmin de obicei nu vrea să intre în discuție. E prețul făcut după ochi. E prețul la ochi și asta e enervant, că îți zice 70, da, tu îi zici, aoleu, e mult. După aia începe să zică, păi și tu cât dai tu, tu îi zici jumate, el zice, aoleu, nu-i bine. Și tot așa. Și după aia pleci și cu un vibe prost. Exact, după aia pleci și te și înjură când ai venit. Casă. Da. Coșuri din astea de decor. Împletituri. Sau, mă rog, și gen, ăstea-s drăguțe, deci ți-am zis, de pahare, pahare. Por, da. Împletituri de toate genurile. Ar fi interesant să întrebăm pe doamna de pe unde provin. Ea probabil că o să născă din Thailanda, de că începe să fie și marfă din Vietnam, China, poate. Am ajuns și într-o zonă și mai sofisticată, cu lămpi, cu chestii pentru tot, pentru casă. Nu arată deloc prea rău. Prețurile sunt măricele, 2550, dar e o lampă mare, e ceva. Da, frumoasă, frumoasă zona. Și niște țesături un pic mai altfel. Ia uitați câtă culoare pe aici. Cămăși colorate. Și toată nebunia asta de aici. A venit domnul DJ și rupe ritmul, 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 yeah, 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 yeah. Paella. Ne-am decis să ne luăm niște chifteruțe de porc. Se fac într-un fel de apă fiartă, cam așa ceva. Am înțeles.
Ok, la 35. Doamna este specializată în frământat de chifterățe. De alea, cred că se cașcă mai chiar așa, în supa de perișoare, cam așa pare a fi. Și într-un final cam așa apar. Da, că vorbeam de infrastructură și de toate cele, acum am coborât, am ajuns practic la hotel. Asta înseamnă centrul orașului și autostrada care practic tranzitează centrul orașului. Nimeni, patru benzi, vădus, patru pentors. Deasupra, trenul rapid. Mai avem și o urmă de apă sau de lac sau nu știu ce e pe mijloc de tranzitează. Asta este trenul. Deci cam la asta mă refer atunci când discutăm despre infrastructura unui oraș care a fost gândit ca atare sau dacă n-a fost gândit, a fost rearanjat. Pentru că vedem că bulevardul e destul de lat, adică permite aici 4 benzi, permite și pe partea cealaltă 4 benzi, pe care practic nu le vedem la această filmare. Dar și uitați-vă cât trafic e, adică e greu să-mi imaginez dacă n-ar fi fost așa, cam ce ar fi fost. Și acum se văd și cealaltă patru benzi de pe partea cealaltă. Și de astăzi, de încât am urmărit, cam așa e traficul. Și aici este hotelul în care stăm. Abia așteptăm să urcăm. Hai să mergem să vedem apusul de la piscinuță. Hai să vedem apusul de la piscinuță. Să vedem cum se vede sus orașul, pentru că în curând se poate să dea și o răpăială de ploaie. Așa s-a anunțat pe la ora 7 după apus. Da, da, da. Asta într-adevăr este și cea mai înaltă clădire din Bangkok. Acolo sus vedeți că sunt niște oameni pe o strapontină în asta de sticlă. Și se poate vizita, numai că e vreo 50 sau 45 de dolari. 45 de dolari era azi? Cred că 45, da. 45 de dolari accesul până acolo sus, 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 sus. Ceea ce pentru noi două persoane 100 de dolari nu prea. Am ajuns la hotel, camera 2904, de la etajul 29. Opa, așa. Și așa. Hai să descoperim. În primul rând, arată fabulos. Deci nu ai cum să ai cuvinte să spui că nu este fain ceea ce e aici. Și o să trec direct la partea cea mai importantă, televizorul. E super mare și are diagonală, cred că de 100, uimei, mult, adică o grămadă. Nu, glumeam. Partea cea mai interesantă și faină e aici. Priveliștea. Să stai efectiv în șezlong, cum îi spune, fotoliu ăsta. Să stai în fotoliu și să te uiți așa, bine, sunt frumoase și obiectele astea de iluminat, candelabrele astea, arată super fain, cu patul ăsta, un pic cu paiete și așa, dar vederea este, ce să mai, n-ai ce să mai zici, sincer, te-ai lăsat fără cuvinte, adică, na, ăsta e Bangkokul văzut de la etajul 29. După cum spuneam și mai devreme, este una dintre cele mai scumpe, să spunem așa, investiții pe care le-am făcut în cazare. Însă, pe departe, zicem noi că a meritat și, sincer, m-aș fi așteptat să fie mult mai scump de atât. Respectiv, 35 de euro pe noapte. 37, mi se suflă din cască, am aici mereu pe Iasmin lângă mine care îmi aduce informațiile la zi. Deci, 37 de euro pe noapte pentru a avea toate aceste lucruri. Aici este baia. Îmi place că avem și halat, pentru că, da, este și piscină. Pe aici diverse chestii, adică avem, cum îi spune, seiful. În baie construcția e super faină pentru că toaleta este și cu un geam transparent care o să vă arăt imediat unde duce. Toate accesorile de rigoare, adică hotelul totuși are 4 stele la 37 de euro, repet informația. Da, oglindă mare și vederea mai departe continuă, adică oglindă iarăși de foarte bună calitate, cu multe detalii pe aici, chestii frumoase. O cadă aici cu lumină pe ea și în ea și iarăși continuăm cu priveliște, adică abia așteptăm să se lasă noaptea. În continuare dușul și din duș poți să te vezi vorba aceea cu comotrul, cu colegul de apartament, tu faci duș și dacă e folosită baia,
Nu există jaluzele, din câte știu, din câte am văzut la alte hoteluri de genul acesta, poți să ai jaluzele să tragi dacă nu vrei să te uiți. Deci ai și așa ceva. Îmi place că am și aici priză pentru aparatul de ras, nu prea am găsit în multe locații și mă ajută tare mult. Cântarul. Iasmin, fii atentă că mă filmez, morbă cântare acum. Bine, de reținut. Știe toată lumea. Ca să știe toată țara. Deci am mâncat înainte, da, am băut. Da, ai pus 5 kg de la care am mâncat. Bine, cu câte înainte kilograme am plecat de acasă? Nu mai știu și nu vreau să-mi amintesc. Hai. Hai că știu eu, aveam în jur de 87. Și mai multe, deci în direct, să nu tai. Stai că m-am pus cu fața la perete. Stai că m-am pus pe călcâie. Și asta e mâncat, asta e pe mâncat. Am mâncat, haide că... Am mâncat vreo 3 kg, deci ai vreo 82, zic eu. Nu, dar hai că bat pe 85 lejer, zic eu, poate și mai puțin. Dar mâncat face parte din tine, faptul că mănânci... Da. E viața mea. Exact. E viața mea, da, super. Deci, și să-ți mai arăt ceva, Iasmin. Ce? Băi, deci nu pot să fac nimic, am încercat de vreo 2-3 ori să repar treaba asta, dar n-am reușit. E tablou ăsta strâmă, frate, nu știu dacă tu vezi din unghiul tău. Deci nu pot... Că poți să suni pe femeia de serviciu. Da? Păi sună și zici, sărna... Cred că spui o lumină la ușă. Da. Ia. Ai zis, sărna, vei și noi... Ai un clopoțel on sau off, cred că asta e soneria. Ala nu, e, cred că da, și să tăi sună ieși. Și aici, ca să arăți, probabil, să se facă afară, camera. Ca să vină. Păi să vedem, ia să vedem afară. Nu știu, hai că se simt. Hai, ia. Au venit românii, frate, facem probă la tot. După aia încercăm și sistemul de incendiu. Da, se aprinde aici, știi? Și asta că chiar mai ia, dacă e pe off. Nu poți să suni ea. Bravo. A? Și aici nu mai pui din ăla cu hârtie, cu priză. Și mochetica asta de pe jos, să-ți place cât de moale așa, să-ți bagi piciorul prin ea? Îmi bag piciorul în mocheta. Yeah. Bagă-ți piciorile în ea de mocheta, nu te juca. Și lumina. Știi că s-a făcut lumina? Ce? S-a făcut, las că ți-a arăt după aia, s-a făcut lumina. Da. Bine. Super fain. Avem difuzoare aici, hai să facem proba la TV, să dăm tare muzică. Și mai departe avem și un, nu v-am arătat minibarul, hai intră. Minibarul. Avem și aici cu tot ce trebuie minibarul, nu știm prețurile. Uite aici. Deci decente, ceanguri ca la bar. Ceanguri, da. Da. Adică, hai că la magazinii 60. Exact. Hai să-ți arăt tablou strâm și am finalizat filmarea. Ce tablou strâm? Zi tu dacă... Ce e un safe în spatele lui? E o cameră secretă? Nu știu, zi tu, nu-i strâmb tablouul ăsta? Ba da. De vreo 3 ori am încercat să-mi drept. Bă, și nu merge, n-are idee. Deci, vă dați seama cam cât de perfecționist pot să fiu dacă eu n-am liniște în viața asta că tablouul e strâmb din baie? Nu o să mai lăs, sau dăm jos. Ia să mă cântărești și eu. Ia. Dar la mine tai dacă... Ha! Ți-o că mai repede. Aoleu! S-a văzut? Da, dar am mâncat mult. S-a văzut. Am mâncat super mult astăzi. Da. O ciudățenie totuși, o ciudățenie aici, ce mi se pare ciudat. Blocul ăsta, uitați-vă cât de aproape e făcut. Nu ți se pare? Da, da. Deci pe cuvânt, dacă ne întindem mâna, cred că dăm la vecinul o cană de zahăr. Asta e ciudat. Adică, bine, noi, asta din baie. Dacă te uiți încolo, e, dar pui mie să se ajungă atât de apropiat și cu zgrienorii. Ce tare ciudat. Anyway, deci superbă cazarea, superbă locația, rețineți 37 de euro. Lăsăm linkul în descriere pentru a-l putea folosi. Și ultima chestie și mă opresc. Ia uitați aici frumos, apeși, bam, s-au stins lumina. Apeși. Se aprind, dar se aprind treptat. Bine, adică tare. Foarte lux, mișto, lux. Foarte, frate. Dar uite covorul ăsta cum e așa, nu te enervează puțin? Te enervează. Cu folță așa. Nu pot să mă uit la el, nu merg la arăta și pe ăla. Hai că am dat și pe wide, uite cum se vede. N-am avut liniște și deși este seară. Am venit la sală. Pa, babi. Ai așa condiții și fala așa mișto. Nu poți să tragi fiul. N-ai cum, n-ai voie. E cam beznă, deocamdată o să filmăm și pe ziua. Dar e cu peisaj. E tare frumos. Și sala e super. E așa discret totul. Ești, cum să zic, ești într-un moment în care ești tu cu tine aici.